Vă salut, oameni faini! Astăzi vreau să vreau împreună cu mine să o surprind mai tare plăcut pe Brighi. În ce sens? Vreau să împătur hainile, să spăl terasa, scaunile, masa, că deja a venit vara și vreau să pregătesc ceva bun de mâncare. Am exact, e ora 19:06, la ora 8, am exact o oră jumătate la dispoziție să fac toate astea. Și dacă vă gândiți că am făcut ceva prostii și vreau să o recuceresc, nu, n-am făcut încă, dar le fac toate în avans, nu se știe ce va fi weekendul viitor. Așa că hai să-i dăm drumul. M-am gândit să lăsăm hainele de împăturat după ce termin terasa, că poate n-apuc, așa că dacă tot e ok afară și ne rămâne timp, împăturăm și hainele. Dacă nu, rămâne să le împăture. Hai să-i dăm drumul. Cam așa arată terasa în momentul de față. Vara asta neapărat trebuie să ne luăm un colțar pentru terasă și bineînțeles un televizor pe aici să ne relaxăm. Hai să-i dăm bătaie, canul meu, țucuținii mă. După cum vedeți, sunteți pregătite, așa că hai să-i dăm drumul. Boxa funcționează. Doamne ajută! N-avem timp, am plecat! Am noroc, hainele ude, nu le pot împătura. Dar mâncarea e aproape gata. Nu vă arăt cum o fac, vă arăt când e gata. Imediat trebuie să fie gata, da ceas la mână. 8:54, mai avem un jumătate de oră la dispoziție. Aici că astăzi bag pe cineva cu mine în TikTok. Ce să faci? Să facem o poză? Da. Da, aveți telefoanele la voi? Da. No, hai să vedem dacă ne urmăriți. Stai că face și noi ca influenceri ăștia mari. Ia. Stai să vedem. Ți-am și scris? Uite mă, băiată, aici, bani. Cum vă cheamă? Lucas. Pe tine David și pe tine Lucas. Da. Ne urmăresc, veți mă. Stai, cum se face? Ia uite aici. 50 de lei ție și 50 de lei ție. Mulțumesc. No, faceți cu mâna. Salutare! Și aleluia, îs gata. Norocul meu e că a întârziat Brighi, s-a lăsat seara frumos, nu se vede că terasa nu-i spălată cum trebuie, dar măcar eu mi-am dat silința, cam așa arată, am pus frumos televizor acolo și masa este gata. Să-mi spuneți, vă rog frumos, dacă vă place, ce am gătit. Stai! Și cam așa arată cina pe care am pregătit-o la Brighi. Mă gândesc că nu o să-și dai seama, așa e când am făcut-o eu. În fine, hai că venim reacția imediat, trebuie să ajungă. Bun, o să las telefonul aici ascuns să avem o reacție sinceră din partea ei, să nu vadă că e filmată. O să fie chiar aici după stâlpul ăsta, acum întorc camera, imediat trebuie să ajungă, rămâneți pe fază. Da, e curată terasa, că am spălat-o. Da? Da. Bun, prima dată, stai așa. Lasă, e curat, e curat. E good. Da. Mirose, stai. Ce simți? Și pierde bun. Leo? Că avea asemenea țigări și nu se... Bă, gata, poți să deschizi ochii. Oh my god. La ce zici? Eu le-am făcut. Tu le-ai făcut? Oh. De unde le-ai comandat? Nu, eu le-am făcut. Nu te-am văzut bine. Deci ce m-am speriat. De ce? Jur că am crezut că ai cumpărat mobilă. Mobilă, da? Da. Nu, ce zici? Am un pic lăsat timp. Și printre altele am făcut și unchiul. Da, să avem să aduc o bere? Da. Și că pușcă mi frig la picioare. Pa! Fă cu mâna.